Vrei să arunci telefonul? Vezi, mami, vezi dacă ai vrut să arunci telefonul? Ți-am mai zis, mami, să nu mai arunci lucruri. Ia să bată. Hai, nu mai plânge, guriță. Ia. Trebuie să dai telefonul jos de la gât. Gărgăriță, ia să văd unde e ursulețul pe bluziță. Unde e ursulețul pe bluziță? Arată-i lui mami. Păi lui mami. Acolo e ursulețul? Da. Ia zi, ursuleț. Mircea. Ce vrei pe aia? Mersi.